Stai să vezi și ai să crezi în povestea mea. Ba nu, ba da, ba nu, dați tu. Hai să tăcem și să ascultăm. Ci-că-a fost cândva de mult. Cât de mult? Ei, de mult. Undeva a fost un lup. Cine a fost? Un lup. Și îi speria pe toți. Ce făcea? Te-i vedea. Era mare și avea colți. Ce avea el? Colți. Ne place, mai spune ce-a urmat. Se ține de glume, nimic nu s-a întâmplat. Ba da, ba nu, ba da, dați tu. Hai să tăcem și să ascultăm. Într-o zi, bunicul meu, Cum era? uite așa, când mergea spre satul său, Ce-o făcea? cânta. Nu știu cum, s-a nimerit. Ce-a făcut? Nimerit. Chiar cu lupul s-a întâlnit. Băi, și ce-a pățit? I-a zis lupul, stai așa, chiar acum te voi mânca. Zice moșul, ia ca stau, dar să fiu mâncat nu vreau. Te mănânc, moșneagule, te laud, că n-ai cu ce. Poate crezi că nu am dinți, să văd de nu minți. Lupul gura a căscat, colții și i-a arătat. Bunicuțul i-a băgat mâna-n gât, atât. Când de coadă mi l-a prins, l-a ținut tare strâns și apoi foarte frumos mi l-a întors pe dos. Auzi ce putere bunicul tău avea, să-mi dați o avere, nu cred așa ceva. Asta a fost mai de mult, pe când zâna apăra și minuni făcea. Asta se întâmpla de mult, când era lupul surd. Dar acum să mă lăsați și să vă culpați. O zână frumoasă aș vrea să văd și eu. O zână frumoasă să vină în drumul meu. Tu lasă mai bine pe ea să ascultăm. Tot nu cred ce spune, eu zic să ne culcăm. Uite ea și-n picioare am dormit. Ce-a mai fost? Cum a fost? Vă voi povesti. Hai, spune! Când era bunicul mic, Nicatine, chiar mai mic, cât era de mititel, era foarte tinuțel. Pe cei mari asculta, pe bătrâni respecta și de vesel ce era, toată lumea îl iubea. Iată că într-o bună zi, înainte să ivi zâna păpădiilor cu traista minunilor, cu privire l-a cuprins și cu mâna l-a atins, făcându-l de neînvins. Părea că visează și o privea uimit. Ce-o traistă vitează, eu n-am mai auzit. N-ai tu! Povestea-i poveste și nouă ne-a plăcut. O credem cum este, dar lupul ce-a făcut? Cum a fost lupul prost, a rămas așa întors, dar
și așa alerga și se tot văita. Și iar fugea, apoi stătea, plângea, gemea, scrâșnea, țipa. Un strigăt în casă, ce poate să fie? Un om din afară sau ce? O să fie? Normal este noaptea tăcere de plină. Să văd ce se întâmplă și unde-i lumina. Ce-i cu voi aici? Hai sus! N-aud o vorbă! Sus! Nimic? De ce nu se doarme la ora aceasta? De ce? De ce? De ce? De ce nu-i închisă mai bine fereastra? De ce? De ce? De ce? De ce s-a strigat ca în codru deodată? De ce? De ce? De ce? De ce stai fetițo cu gura căscată? De ce? De ce? De ce? La culcare, imediat! Să-că eu sunt în foc. De ce le spui noaptea povești cu animale? De ce? De ce? De ce? De ce iese praful din cârpele tale? De ce? De ce? De ce? De ce stai cu perna pe cap lângă mine? De ce? De ce? De ce? Din casa aceasta să pleci chiar de mâine! De ce? De ce? De ce? Toată lumea vă culcați! Vă rugăm să o iertați! Tu adu-ți aminte că mâine-i ziua ta, dar n-ai fost cu minte și nu te vom serba. Atunci, pentru mine să faceți ceva bun. Nu-i ziua ta mâine. Eu vreau să fiu acum. Cine vine să ia pâinea? Bună dimineața! Bună dimineața! Pardon! Mi-a spus azi un grădinar că la noi, în cămin, o aniversare avem. Cum o onorăm?
aș propune ca în dar chiar un tort să-i prepar. Tort să fie cât de mic. N-ai să faci nimic. Sărbătorita e azi, Veronica. N-ai auzit? Eu nu fac, nu nimica. N-are pe nimeni Păcat, nici titica. nici atâtica. Nu fac, Poftim? nu fac. Toți a fost copii cândva, ca și ei, mititei. Dar când ne sărbătoreau, torturi nu erau. O greșeală de făceam, despărgeam sau stricam. Mama mă cam atingea. Bine îți făceam Că s-a jucat și a râs. Unde-i vina? am spus că nu fac nimic. Dă-mi făina. Unde am pus-o? Nu vezi? Lângă tine. Mestecă bine. Nu fac nimic. Scuzați. Nu primeam niciun cadou. Un cadou? Dă-mi un nou. Vezi cum îl vei frământa. Nu mă învăța. Lângă mama destăteam, mă băgam și vorbeam. Mama mă cam atingea. Bine îți făceam. Pune zahăr vanilat ca să-l faci parfumat. Știu eu cum să iasă bun, dar nu vreau să-l pun. Și apoi când promit ceva că nu fac, păi nu fac. Tot timpul mai cicălit și uite ce-a ieșit. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Mulți ani, Veronico, și veselă să fii. Mulți ani, Veronico, să ai doar bucurii. Mulți ani, Veronico, noi îți urăm cu toți. Acum suflă tare, ia să vedem de poți. Eu suflam, nu mai stăm și pe locuri și tăiem. Dacă ea va mai sta, când îl vom mânca. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Păpuf, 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 Veronico, Veronico, fată bună și cu minte, pentru tine, Veronico, traista este darul meu. Ea e plină de povețe, e o traistă fermecată, poate multe să te învețe dacă o asculți mereu. A oricui poate fi și a lui și a ta, doar dacă într-o zi poți spune așa: eu sunt harnic și bun, sunt viteaz și îndrăzneț, cu minte și blând sunt oricând. Ea e plină de povețe și în orice împrejurare poate multe să te învețe. Dacă o vei asculta, o primești numai odată la o zi de sărbătoare. E o traistă fermecată, Veronico, e a ta.
și-n orice împrejurare poate multe să te învețe dacă o vei asculta. O primești numai odată la o zi de sărbătoare. E o traistă fermecată, Veronico, e a ta. Ce-ar putea mai mult să fie? Și minunea poate face tot așa cum fac și eu. Ei, nu cârtiți, nu bârfiți. Cine a vorbit? Sunt o traistă fermecată. Veți vedea acum pe dată. Sunt o traistă fermecată, cum nu mai găsești în lume. O dorință eu pe dată pot să o îndeplinesc. Dar-mi place câteodată să dansez și să fac glume. Sunt o traistă fermecată și iată cum o dovedesc. V-aș ruga un minut, țineți ochii închiși. Așa, încercați, doriți și visați. Tot ce-n gând v-a trecut, veți vedea că-am ghicit. Și acum e un vis împlinit. Ca ghiceazul din poveste, iată-te zburând călare. Dați-mi voie, doar o clipă, tortul cine l-a mâncat? A oricui tu găsești și a lui și a ta, doar dacă într-o zi vom spune așa: eu sunt hard, eu pot, sunt vițean și drăzneț, cu minte și plâns sunt oricum. Veronico, fată bună și cu minte. Tu de azi îmi ești stăpână, cere îndată tot ce vrei. Dacă un strop de îndoială încă-l mai păstrez în minte, nu-l ascunde cu spială, că-l citesc în ochii tăi. Vreau să vină primăvara. Ce-a spus? Ai tu. Ce-ai spus, Veronico? Vine primăvara pe dealuri și câmpii, sună toată țara de cântece zdrobiri. Peste drumuri și vezi zboară o uragă, primăvara din dorinți bine ai venit. Primăvara din dorinți bine ai venit. La la, la la, la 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 la.
pregătesc azi un spanac. Până vine seara, curat eu am să fac. Totul este pregătit și acum spanacul. Până fierbe în castron, eu joc șotron. În loc să mai joc șotron, vezi de castron. La la, la la, la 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 la. Vine primăvara, e cerul fără nori. Parcă-i mai frumoasă cu nuna mea de flori. Nimeni nu va îndrăzni de mine să râdă. Sunt neîntrecut în glas. Cred că să ajungi un as la contrabas. La la, la la, la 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 la. La la, Fii atent, la la, cap cu drept. la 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 la. Vine primăvara, voi învăța să zbor. Trebuie să cumpăr un ceas deșteptător. Noi acum vom îmbrăca o grădiniță nouă. Hei, cumatră, unde te duci? Să-mi iau papuci. Îmi iau roșii papucii să joc cu ei. La la, la la, la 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 la. Vine primăvara, să ariză de vânt. Am să iau vioara și am să învăț să cânt. Fiindcă-mi place foarte mult muzica ușoară. Știu un cântec orice. Alte versuri știi, mata? La la, Vine primăvara, cu alaiul ei de flori. Se îmbracă țara în strai de sărbători. Lumea toată e a ta, râs copilărie. Pretutindeni este loc de cânt și joc. stai stăpână, fermecată, uite pasărea cum zboară pe sub țări
Veronico, am crezut că ești o fată bună. Ești schimbată și mă doare. Nu te pot vedea atât de rar. M-ai jignit și te las, am plecat, bun rămas. Tu singur acum pornește la drum. Pe cărări de tăceri singură vei umbla și gândul meu bun vei chema. Așa-mi cere zâna noastră să te las, să plec de lângă tine. Zbor departe, zbor în lume, când vei merita mă vei afla. Trăistișoara mea, nu pleca! Stai! Trăistișoara mea, nu pleca! Pleca! Stai! Nu pleca! Nu pleca, trăistișoara mea! Trăistișoara mea! Trăistișoara mea! Cine e acolo? Trăistișoara mea, ce mă fac eu? Ce mă fac? Ia te uită o fetiță în pădure, dar ce are, de ce plânge, ce-a pățit? A pornit-o după frați și după mure și pe semne că s-a rătăcit. Eu sunt Licuriciu, precum vezi sunt un ciop dintr-o stea și vin cu speranța, luminând ori și când calea ta. La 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 la, nu mă vezi supărat niciodată. La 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 la, ăsta-s eu și sunt vesel mereu. Vrei să vin acum la tine, ține mâna, vai ce tristă e fetița, vai de ea. Am pierdut trăistuța ce mi-a dat o zână. Spune-mi însă cine ești mata? Eu sunt Licuriciu, dacă vrei să cunoști lumea mea, de vrei să fii mică, spune acum după mine așa. Biribom, ciribom, tiribom, de 3 ori peste cap, ale hap! Biribom, ciribom, biribom, de 3 ori peste cap, ale hap. Unde-i zâna? Unde-i traista? Unde-i soare? Amândouă sunt departe, fata mea, într-o lume unde este numai soare. Eu acolo n-am ce căuta. Eu sunt Licuriciu, precum vezi sunt un ciop dintr-o stea și zbor numai noaptea
Ce să fac, asta e viața mea. Lacrimile nu sunt bune. Tu fii veselă mereu. Ai în mine un prieten să te ajute când ți-e greu. Fată mică necăjită, oricând vrei mă poți chema. Dacă tu din depărtare un semnal vei fluiera. Suntem frați nedespărțiți, dacă vreți să ne întâlniți, în pădure să veniți, chiar de-avem un prost renume. Și când dăm de inamici, ne ascundem după urzici, după ce îi înșelăm, începem să cântăm. E puraș, n-avem teamă de vrăjmași, nu suntem dintre ceilași. Aș. Pardon, nu vă cunosc. Cum îndrăznești? Să mă cunoști. Cum ți-a mers azi la furat cu mătră vulve? Eu să mor. Mă jignești. Eu să mor. Ei da, că-i sigur, chiar dumneata. Vai, dar cum poți să mă rumbești așa? Dar nu mi s-a întâmplat niciodată. Eu de muncă cinstită trăiesc, știe pădurea toată. Mă cunoaște atâta lume. Tot mai grea e viața în pădure. O zi de zi devine tot mai grea. Corbul nu e obișnuit să fure. Eu, dacă nu fur, n-am ce mânca. Când te văd plimbându-te alene, Fii mai tu să fii de încrezut? jur că tot te las eu fără pene. Tu de unde ai apărut? Ca o sână minunată, vreau plângând să cer iertare, că am fost rea și egoistă, ca o zâna să o rog să-mi dea traista fermecată, cu puterea ei cea mare, să-mi o dea să nu fiu tristă, cu copiii să mă joc. Astea-s povești copilărești, nu-i nicio traistă fermecată, căci dacă ar fi, aici întâi, la mine în casă s-a găsit. E adevărat, ce s-a întâmplat? Și numai eu sunt vinovat. E o zână rea. Ba nu e rea. Și ea m-a învățat așa. V-aș ruga un minut, țineți ochii închiși, așa încercați, doriți și visați, tot ce în gând v-a trecut veți vedea ca înghici.
se întreabă câteodată. Asta o să fie, vai de ea! Uite ce se întâmplă, fată dragă. Recunosc că ai început să-mi placi. Te-aș păstra aici o vară întreagă. Spune-mi tu ce știi să faci. Tu știi să furi? Sau știi să minți? Ori știi să fii lingușitoare? Știi pe furiș? Prin lăstăriș? Cu prada cum să vii? Puș, puș. Tu știi să furi? Nu știu să fur. Sau știi să minți? Nu știu să mint. Ori știi să fii răzbunătoare? Am să te învăț. Mi s-ar uita. Un meșteșug? Că sunt maestră vicleșug. Vreau să merg la traște și la zână. Asta, draga mea, nu este greu. Haide, vin și prinde-mă de mână. Dacă mă asculți, te ajut chiar eu. De orice pericole din codru, la nevoie te voi apăra. Dacă îmi promiți că întru totul vorba mea o vei urma. Și-ai să furi? Da-am să fur. Și-ai să minți? Da-am să mint. Și-ai să fii lingușitoare? Și pe furiș? Da, pe furiș. Prin lăstăriști? Prin lăstăriști. Cu prada ai să vii puș, puș. Orice cuvânt e un legământ. De azi asculți numai de mine. Am să te învăț un meșteșug, că sunt maestră vicleșug. Te prinzi? Mă prind, s-a prins. La meșteșug? Fața ta se pară inocentă când te pregătești de vicleșug. Ai văzut? Că-s bolnavă, m-au crezut. Să știi ce faci când te prefaci. E într-adevăr o mare artă. Unde te uiți? Privește aici. Așa de tare. Vreau să te învăț un meșteșug, că sunt maestră vicleșug. Uite un brotac, un prostănac și aș mânca o saramură. Ce vrei să faci acum cu plasa? Vreau să-i o dau. Dar eu nu vreau. Când am muncit atât, s-o iau, nu dau. Ce cârnăciun bietor, ce șunguliță afumată și ce miros. Cum să te înduri pe înserat să nu le furi? De-ai învățat ce ți-am predat? Vei face prima încercare și pe furiș, prin lăstăriș, cu prada ai să vii puș, puș. Mă seacă bine gândilă, când nimeni n-are habar. Hai vinul lui
Hei, jupâne corp cu plecăciune, spune-mi oare ce s-a întâmplat? Nu ești pasăre, ești o minune. Oare prin ce farmec te-ai schimbat? Doamne, Doamne, ce mai frumusețe! N-am mai întâlnit așa ceva. Parcă-s aur penele mărețe. Ești superbă, pe onoarea mea. Ai auzit? Am auzit. Are un gând cu mătra vulpe. Îi va cânta, îi va dansa. Ia să vedem ce va urma. Când te privesc, zău că amețesc, Vai, o să-i cadă cașcavalul. că ești frumos și maestos. Și cașcavalul e gustos. Ai fi frumos și maestos, dar nu ai niciun pic de voce. Nu mi-ai cântat. Oh, ce păcat! Eu mor și nu te-am ascultat. Am un glas sonor. Dacă vă cânt, eu vă omor. Ai văzut? Ți-am demonstrat încă o dată că unde-s proștii și îngânfații, totul să știi, să-i lingușești și foarte bine ai să trăiești. N-am fost prudent, n-am fost atent. M-am învățat de lingușire. Te pomenești că într-o zi erou de fabulă voi fi. Am zis! Precis. În sfârșit mă văd din nou acasă. Parcă am obosit și eu nițel. Totuși n-am adus nimic în plasă. O găină sau un cocoșel. Cine știe, mâine dimineață poate voi avea mai mult noroc. Poate îmi va ieși în drum o rață să mănânc cu cioc, cu tot. E greu să fii zi după zi descurcăreață și atentă. Să te strecori cu pas ușor, să înhați rapid un puișor. În drumul tău să lupți mereu cu o sumă întreagă de capcane. Ceas după ceas, zi după zi, tot zâmbăreț e greu să fii.
prin lăstăriș și prin tufiș începe o zi de vânătoare. La zâna mea cum vom pleca? Oh, nu meriți încă așa ceva. Te duci acum la mare în drum și aștepți motanul să se care. Cum a plecat? Te bagi în pot și în viteză îi furi tot. Din pot iei tot. Du-te! Fugi! Domnule Aurică, nu știu unde locuiește vestitul motan Danilă. Am să-i duc o scrisoare. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai aprig motan. De șoricei nu mi-e milă, oricât aici îi am. Îi văd și îi aud, oriunde se ascund, chiar dacă ar fi la polul nord sau polul sud. Mișcarea mea e agilă, din chiar îmi fac un arcan. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai aprig motan. Domnule motan, eu nu sunt dușman, ți-am adus un bilet. Ce-i în lan? Slușnicuță? Da, de lucru aș avea, cam ce știi tu să faci, draga mea. Aș ști să mă tot prin casă și chiar mâncare să fac și praful și... Lasă, lasă! Da, cred că vei fi pe plac. Făină și bălai, să ceri știoare ai, a? Eu cum să spun, nu prea. Ha-ha, vei învăța, te rog, poftește în vilă, să vezi unde vei lucra. La, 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 la. Eu sunt motanul Danilă, iar pumnul mi-e bustugat. De nimeni nu am milă, sunt cel mai strașnic motan. Plec din nou la drum, ține mintea cum să cer minișor, am să-ți spun. Și la stânga ta, și la dreapta ta. Dar nu știu dacă eu voi putea. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai mândru motan. De șoricei nu mi-e milă, oricât aici îi am. Cu mine n-au noroc, nu-mi place să mă joc. De simt sau de aud îi și înhaț pe loc. Mișcarea mea e agilă, din gheare fac un arcan. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai aprig motan. La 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 la. Să fii harnică, auzi? Hai, certe!
scăpa. Sunt închisă, singurică și motanul nu mă lasă. Ce să fac eu dacă-s mică? Vai, ce grea e soarta mea. Mai departe s-ar putea în drum să apară zâna păpădilor. Haide, cântă și dansează
mirează. Nu vă temeți de Danilă? De Danilă? Să ne temem, să cântăm cu toți în cor. Hai, mușcă! Mușcă! Ia te uită, marele Danilă! Ia te uită, strașnicul mătan! E un virus și avut la kilometri. Doar congestă și înhăți pe loc. Dar pe mine care-s la 3 metri nu mă vede, ce noroc! Și pe furiș, prin lestăriș, am să dispar acum, puș, puș. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai africotat. Am ochii ca o peștilă și casă am pe furlan. Nu pun de șoricei, deși nu dau de ei, și dar aș vrea să-i fac pe toți amicii mei. Eu sunt motanul Danilă, plecata cu fetele. Șoricei nu am milă. Hai să trans, rele trans, mimi trans, tata trans, săsă trans, rala trans, fizi trans, dodo trans. Când fizica nu-i acasă, soare și joacă pe bază. Când fizica nu-i acasă, viața e frumoasă. Aș dori un pic de pudră ca să mă pot machia și așa sub reflectoare eu vă voi cânta. Dacă pisica la gât are clopoțe, seara îi țin de urât zeci de șorice. Ea gospodină dacă are ce mult n-ar necăji prin casă. Dacă pisica ar avea zeci de șorice, dintr-un condei ar cădea în lăbuța ei. Dar pentru noi, dacă nu mai e, că nu-s pisicile. Dacă pisica la gât are clopoțe, seara îi țin de urât zeci de șorice. Viața-i frumoasă și-aș tot cânta din toată inima. Am uitat de motan că-i hain și dușman. L-am uitat un, doi, râțicând cu voi. Când pisica
Ești acasă? Numai două vorbe vreau să spun. Numai pentru două vorbulițe. Ai bătut prin soare atâta drum. Află că nu mi-arde astă lume. Află că sunt foarte supărat. Tu și supărat, din ce anume? Ei, cu mătră, m-ai furat. Cum? N-am mai furat. M-ai înșelat. Privește aici. Mi-e plasa goală. Fac jurământ pe cea mai sfânt că n-am furat. Dar ce zboară în vânt. Hai să plătești. Ce să-ți plătesc? 30 de pești. 30 de pești? Și pe deasupra o amendă. Cine umblă și te-a furat, eu îți voi spune imediat. E un peștișor, de mi-ar fi dor, cu rugăminte ți l-aș cere. Și eu ți-aș da, de mai ruga. Nu sunt în stare a fura, dar hoțul tău, știu doar el, e fata aia mititică. Veronica? Da. Pornești la drum cu mine acum și hai să vezi cum mă răspund. Nebun, ești bun! Lume, lume, soro lume, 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 soro lume. Unul este aurică, ce de nimeni n-are frică. Lume, soro lume, să vină aici botanii, să-i bat și să le dau banii. Lume, soro lume. Când pisica nu-i acasă, soare cișează pe masă. Când pisica nu-i acasă, viața e frumoasă. Lume, lume, soro lume. Ei, lume, lume, soro lume. Zici că dormi, faci pe bolnavul, uită-te la el grozavul. Lume, soro lume. Eu pe ghearele matale nu dau nici două parale. Lume, soro lume. De ce fugiți de Danilă? Eu nu vă fac niciun rău, doar am dorit totdeauna să fim prieteni mereu.
Voi știți cât îndrăgesc tot neamul șoricesc și totdeauna numai binele-i doresc. Să fii așa, cine crede? Paroli îți jur pe ce-am. Nu cred în vorbele tale, tu ești și rămâi motan. Îndurare, îndurare, dintre toți o știi prea bine. Cel mai mult eu, cel mai mult eu te-am iubit numai pe tine. Aud? Îndurare, îndurare, că motanul vostru moare. Murire! Noi mergem să-l salvăm, nu mergem să-l salvăm. Veniți acum cu noi să mergem să-l salvăm. Nu, veniți! Săracul motanul se moară motan. Săracul motanul, hai, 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 hai. America, nu trebuie salvat. Noi nu mai stăm, nu mai oprăm și mergem să-l salvăm. E păcat, nu-i păcat, e păcat. Aurică! Dați-mi voie și dacă eu te voi salva, care va fi? Care va fi? Răsplăt! Hai, Aurică! Îndurare, îndurare, Vai, cât de pierit e glasul! îndurare, îndurare. Ți-a sunat acum ceasul. Și dacă eu te voi salva, Salvează-mă! care va fi răsplata mea? Aurică, salvează-mă! Să-ți dai acum cuvântul că-n pace ne vei lăsa și că păstrezi legământul. Mă jur să fie așa. Eu n-am ușoricesc nici când am să-l poftesc și la nevoie de orice rău am să-l păzesc. Ți-ai dat cuvântul, Danilă, că-n pace ne vei lăsa
știi să-mi țin jurământul? Ah, liber te m-aș vedea. Dodorup, rererup, minirup, paparup, totorup, lalarup, minirup, dodorup. Un pat făcut la nevoie să scape de la ban. Motanul firea nu-și schimbă, rămâne mare dușman. Eu sunt motanul Dănină, dar prea am fost generos. V-am tolerat și mi-e silă. Acum voi fi nemilos. Îndată veți vedea cum mă voi răzbuna. Nimic nu va rămâne aici în urma ta. De șoricel nu mi-e milă. Și am acum un plan. Eu sunt motanul Dănină și cel mai apric motan. N-ai noroc, nu-mi place să mă joc și n-am decât să dau cu comanda. Foc! Opinul lumei și admiră pe cel mai strașnic motan. Eu sunt motanul Dănină și scap acum de dușman. Vă arăt eu. Hai dormi, motanele, să dormi așa cât mai greu. Hai dormi, motanele, să scap de aici și eu. Ajutor! A scăpat! Ajutor!
Așa, drept, așa. N-am pe nimeni lângă mine, l-am pierdut pe Aurică. M-a mințit cu mătravuite, mi-a fost frică de motan. Un copil rătăcit, un copil necăjit, acum un copac își face hamac, fiindcă n-a ascultat sfatul ce i s-a dat, departe de casă-i plecat. E tăcere în pădure, luna pare și mai mare, stelele aleargă într-una, totul e amețitor. Nu e nimeni, nu-i să-mi spună înainte de culcare: Veronico, noapte bună, Veronico, somn ușor. Eu sunt licuriciu, precum vezi sunt un ciop dintr-o stea. Hai, dorm, noapte bună, somn ușor, fata mea. Voi sta lângă tine, somnul tău liniștit voi veghea. Dar eu vreau trăistuța. Hai răbdare, hai dorm, nu ofta. V-aș ruga un minut
țineți ochii închiși, așa încercați, doriți și visați. Tot ce-n gând v-a trecut veți vedea că am ghicit și acum e un vis împlinit. Veronico, Veronico, uită orice supărare, pentru tine încă o dată traista este darul meu. Nu mai stați, alergați la povești, nu mai visați. Ale hap, dă-te peste cap. Cu trestuța fermecată poți zbura în lumea mare și în orice împrejurare visul te va ajuta. Vine primăvara, palaiul ei de flori și nu este vremea să fiți cu capul nori. Lumea toată e a ta, râs copilărie, pretutindeni este loc de cânt și joc. A oricui poate fi și a lui și a ta, doar dacă într-o zi poți spune așa: eu sunt harnic și bun, sunt viteaz și îndrăzneț, cu minte și blând sunt oricând. Voioasă și visează, Veronica, Veronica, orice vis se va împlini. Veronica, Veronica, viața ta va fi frumoasă, Veronica.